Bună dimineața tuturor, sunt Cosmin și este dimineață, e ora 7, eu trebuie să mă pregătesc să mă la școală. Am să încep vlogul de astăzi, ceva genul o să fie, cred că prea lung, că nu prea am să fac multe în ziua de azi, dar sper să vă placă. Salutare! Așa te filmezi? Da, mă, De ce nu dai camera de spate? faci tu. Bine. Să speriat, mă. Hai, spandă. Nu au ghid. Ia, mă, el te bine. Cum pe papuci. Nu, bă. Mamă, ce pune. Bă, dar faci și nu mă Da, da, deci tocmai e un om nehotărât, care o să dureze multe ori în acel magazin. Da. Da, nu să focuseze. Da. E cât o, mă. Da, mă. Vede, da. Ia prind. Da, bun. Ai tocmai nu găsești nimic de cumpărat. Hai, mă. Da. Fixă. Bă, dar și ăștia nu mă... Ce zici, bă? Deci în promovare. Dar ăștia sunt prea bocaci. Parcă. Fac ăsta care am cu TV-ul. Deci parcă arată, parcă sunt prea bocaci. Vrei să mă întregi? Cu reflex rapid. Human reaction. Au! S-a vedet. Aole. Bă, dar nu văd. Nu crește așa. Ce s-o șau? Tu ești ciocat. Bă, nu, mai faci mie. Aduceți cu camera de față, că se vede. Bă, uite așa se filmează. Da, mă, așa se filmează, bun, mă. Serios. Nu știu pingheale corecte. Andrei nu și-a găsit papuci. Da. Deci, practic, la noi în oraș nu sunt gheti și caută el. Plânge, dă o pizza. Două pizza. Două. Da, noi el competitiv colegii cei buni. Au venit iarna și nu găsesc o pereche de ghete. Trebuia să-i cerem lui profă de română. Că azi ne pun un 2. Cât era și la noi. Băi, am luat 7, frate. Mânuțul ăla 3. Tocmai era un gaură de canal acolo. Ba, de-aia să fie tăiată. Hai bă, cât avem? Cât scrie? 18. Doar n-au. De bară să ne altă. Critic ai de car. Trebuie să mai mult încredere. Da, bă. Bă, dar vine Black Friday, îți dai comand de pe PC grei. Asta era rău. Hai. Mă calc cu mașina. Bă, dar hai până în piață. mașină. Și de acolo vine mașina. Și acolo am înțeles că mai deschis un magazin, nu? Bine? Ha? Scuze. Bă, voi vă duceți acasă? Nu, dar mult prea. Ieși și tu cu noi, a? Mă tare mâna, bă. În piață, la acolo, la tine. Bă, tare mâna. Lasă-l jos. Aruncă. Ușor, stâl. Îmi faci ca mine, cum am venit la Am direct în față. Pokémon Go și după. Ușor. Bordură. Hai, traversea. Bă! Nu s-a inventat trecerea de pietoni. Și acum aveți direct pe ăla care o să mai vine nou, acum direct poliția. Nu mă bag, man. Da, super șmecher. Da. Hai mă, că se vede bine, mă, totuși pe telefon cu camera. Da, să văd cum se vede focalizează. pe tot. Bun, noi revenim. Nu vă dați la fel pe Andrei. Unde-i dracu? Andrei? Da. Andrei? cum? Nu. Andrei își caută toate ghetile. Dacă nu știu ceva copii. Unde? Dar mi-am idee de copii, bă, tu. Din copii de amici și ghetuții de alea. Unde erau? Erau pe aici, unde noi și... Nu-i fain. Trebuie trepie, că dacă mai ți-am mâna așa, moare mâna. Uite mă, Andrei, uite aici niște ghete. Băi, ce nu țin ăsta, dar mai mare? Wow, am dat cu microfonul ăsta. Uite-mă, tocmai în capul acolo. E în cap. Deci cam atât a fost din acest vlog. Sper că v-a plăcut. Ceea ce am făcut, nu am făcut cine știe ce, doar ne-am filmat așa prin niciun magazin și am povestit. Deci, ne vedem data viitoare. Nu uitați să lăsați o provocare în descriere. Acum o să mă pun să editez vlog-uri. Și
să-mi scriu ceva la școală, parcă aveam de scris și I don't know, să mă joc ceva și să mă culc. Deci salutare, mult noroc, ne vedem data viitoare.